Hei, salutări și bine ați venit la un nou video. E motiv de sărbătoare astăzi în Anglia. E seara artificiilor, incendiilor, focurilor de tabără. E seara Bonfire Night. Avem o seară plină de foc și să sperăm că va fi interesant. Hai să-i dăm drumul, să vedem. Deci cam atât e de mare. Fii atent. Da, cam asta va fi unul dintre focuri. Cam atât e de mare. Lumea își cam aruncă, văd că ce are prin casă. E plin de paturi, saltele și chestii de astea. Deja începe să apară și poliția. E foarte, foarte multă lume. Și mai avem încă o jumătate de oră de așteptat până ne dea drumul. De după. Înregistrează? S-a prinde pe croșu. Jos, în stânga. Da. Amy wants to go.
mergeți după mașină. Ups! Un pic tras după noi asta. Nu mai fi luat. Să vedem. În anul 1605, tipul ăsta care e sărbătorit astăzi, încerca să arunce în aer una dintre clădirile Parlamentului Britanic, și mai exact House of Lords, cum este denumită. Complotul a fost oprit de către unul dintre gardieni, care a reușit să descopere că beciul era plin de explozibil. Acesta urma să fie detonat când lorzii erau la datorie. Și spre norocul lor, acest gardian a fost destul de vigilent și a putut să oprească un masacru, probabil. Iar în acea zi și până astăzi se sărbătorește Guy Fawkes Day, numită și Bonfire Night. Noi acum suntem în Wallasey, suntem chiar vis-a-vis, peste râu de Liverpool. Avem orașul Liverpool în spatele nostru. Deja e cam târziu, deja artificiile s-au tras. O seară frumoasă în care se aprind focuri de tabără, se aprind multe artificii, mai multe decât la anul nou. Și da, o sărbătoare interesantă. Mersi că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Ciao!